de vedere, eu chiar aș vrea ca această coeziune între echipă și suporteri să existe permanent. Nicio echipă nu este dinainte câștigătoare, toate jocurile se dispută pe teren, depind de anumite momente ale jocului. Este foarte, foarte important suportul publicului. Suportul publicului trebuie să fie în toate momentele, și atunci când jocul merge, și atunci când, eu știu, nu ne dorim asta și sperăm să nu se întâmple și când jocul mai scârțe. Important, pentru că vorbim de echipe de tradiție, facem și noi parte dintre ele. Și știți că am spus de fiecare dată că locul echipelor de tradiție trebuie să fie în fruntea fotbalului românesc. Și fără suportere, asta nu se poate.